Nevoie. Așa, o femeie amărâtă care muncește, am bărbatul la spital. Hai gata că n-a drumul. Tanti Rodica, ce e cu tine la sapă? Muncesc și eu, mamaie. Că n-am și eu, mamaie, n-am. Am omul la spital, îmi trebuie bani să mă duc după el, mai trebuie și mi-e să-și o pui, să mănânc și o maică, să trăiesc. Până plec și o maică, mai iese, mamă, și eu toată săptămâna. Dau și o acimpulca asta de căldură. De nevoie. Păi și muncești pe căldura asta de 35 de grade? Pe căldura asta, mamaie, ce Pe soarele ăsta muncește tanti Rodica. Ce să fac, mamaie? Femeie bătrână, bolnavă și eu, dau și o cum poți aici. Păi rezist aici din căldura asta? De nevoie, mamaie, rezist. Că dacă n-ai de unde, mama? Ia să mai muncesc, mama. Îi mulțumesc Domnului că mai îmi pregătește și mie Domnul Iisus de muncă aici. Că mai câștig și o pâine, mamă. Bre, da, mă, n-ai fost la măruță? Am pus, mamaie, am pus. Și? Te-a ajutat și pe tine? Mi-a dat, mamaie, mi-a dat și mie, mamaie. Te-a ajutat, nu? Da. Mulțumesc Domnul să-i binecuvinteze. Mi-am luat mâncare, mi-am luat pâine. Și ce te-ai mai luat? Poftim? Ce ți-ai mai luat? Mi-am luat și o mâncare, mai, mi-am luat și o de foc. Mi-am luat și o lemne de foc. De cât timp muncești, mata, aici? De pe 3 zile, mai că o săptămână muncesc și eu aici. Păi ce să fac? Sunt mulțumită că iau și o bani aici, mai, că să muncesc și îmi pare bine. Ia zic că să te vedem aici la cameră. Da, mamai. Am obosit, mamai. Dă mai că și o gură de apă. Dă, mamai, și o gură de apă. Că nu mai poate, baba. Imediat aduc, tanti. Așa, mamai, așa. Apă fiartă avem, mamaie la sapă. Mulțumim Domnului și de aia, maică. Că ne-a dat Domnul Iisus și pe aia. Păi, Dacă n-am avea deloc, cum ar fi? Mulțumim lui Dumnezeu. muncești și tu ca să-ți câștigi pâinea zi de zi, nu? Da, mămică, să muncesc și eu. Pe căldura asta. Pe căldura asta, măicuțule, și ce să fac, mămică? Domnul să-i binecuvinteze pe oamenii ăștia. Că m-a luat și pe mine, măicuțule. Ne cânti și noi ceva? O, mamaie, păi obosesc acum. Acum, mamaie, obosesc și eu, mamaie. Aș cânta. Dar Da, nu ești spune prea că obosit mă acum, nu? Că vine seara, mamaie. Da, să facem treaba aici, să fie omul mulțumit. Să fie patronul mulțumit, nu? Da. Mamaie, cât e tu la zi, dacă muncești aici la sapă? Mă dă și mie, mamaie, 500. Sunt mulțumită, lăuda să fie aici. 50 de lei. Da, mamaie. Da, mamaie. Muncești de dimineața până seara, nu? Bună seara, mamaie. Și ce faci cu banii ăștia? Așa, mamaie. Am obosit. Mai odinește-te, bre, nu e nicio problemă. Tanti Rodica, ce faceți cu banii? Îmi ia și o mâncare. Îmi ia și o pâine. Mă duc la omul la spital, că e la spital, mamaie, îmi trebuie și mi să-i duci lui de mâncare. Să-i duci lui de tratament, mamaie. Că n-are ce bani de tratament. Cu trebuie să plătești tratamentul. Păi Mai normal. cum era odată pe timpul. Mai spun? Îți mulțumesc, mamaie, să trăiești, Domnul să te binecuvinteze. Tu aici, așa, am pus-o lângă mata. Bravo, măi. Reușești cu 50 de lei să cumperi toate medicamentele? Nu reușesc, mamaie. Te mai împrumuți, a? Aoleu, mamaie, păi ce să fac? Să-mi iau și o 2-3 pâini. Să-i duc și la moș. Păi și pe la blocuri nu mai merge, nu? Nu mai mă duc acum, mă duc și o sâmbătă și duminica. Cu dacă cântatul. mai mă duc. Dacă nu, uite, căldura asta mă topește, nu mai mă duc. Pe căldura asta, Am venit de nevoie, mamaie, ce să fac? Nevoie. femeie bătrână, acum stai la sapă și muncești. Câți ani ai, bre? Am 60 fără 1, mamaie. Să trăiți, mamaie. Mulți înainte.